Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. S-au încheiat marile examene școlare, să le spunem așa, evaluarea națională, bacalaureatul și unele situații ridică semne de întrebare, de pildă situația contestaților la notele date la evaluarea națională. Numai puțin de 18.000 de note contestate au fost modificate după reexaminare, adică au fost greșite în prima fază, fie greșite în jos, fie greșite în sus, da, după cum a fost norocul fiecăruia. Deci 124.000 de elevi s-au prezentat la evaluare, așa că 18.000 de note greșite reprezintă realmente foarte, foarte mult. La limba română au fost acceptate peste 11.000 de contestații, 9% din total, la matematică aproape 9.000 de contestații, 7% din total, și au mai fost și contestații acceptate la limba și literatura maternă. Da, acolo, mă rog, sunt mai puține prin natura situației, 163, cu totul 2% din total. Unele recorectări sunt totalmente ieșite din comun. În Galați, de exemplu, un elev a fost notat cu 3 la matematică, iar după contestație a luat, țineți-vă bine, 8,50. Bun. E dramatic, pentru că nu e o notă la un extemporal, să zici, sau o notă la o teză într-un trimestru, ți-a stricat media pe un trimestru. Nota de la evaluare ți influențează hotărător viața, pentru că îți influențează major admiterea la liceu. Pe mine mă surprinde că acum 20 de ani, când am dat eu examen la liceu, și atunci era examen de admitere la fiecare liceu în parte. S-a întâmplat și atunci să fie contestații de genul ăsta. Le-am văzut cu ochii mei. Da. Cu copii care din 2 au luat 9. Întotdeauna sunt. Mie mi se pare foarte mult ori la cer că după 20 de ani se mai întâmplă asta, pentru că, din punctul meu de vedere, asta presupune o anchetă. Că ori la recorectare eu și păguță s-a întâmplat ceva necurat, dar a luat copilul la 9 din 3, ori inițial a fost corectat în bătaie de joc. Și trebuie să vedem niște oameni trași la răspundere public. Bă, uite, știți ce se întâmplă? Profesorul care a dat 3 nu mai e cadru didactic sau și ceva. Câte astfel de anchete poți să faci? Pentru că sunt multe cazuri. Publicația edupedu.ro a relatat despre mai multe astfel de cazuri bizare. Mihai Peticilă de la edupedu.ro cunoaște bine subiectul. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața, băieți. De ce o proporție atât de mare? 18.000 de note greșite, foarte mult. De ce sunt atât de multe? Ele sunt multe acum, pentru că stăm de vorbă despre ele și le remarcăm. Sunt mai multe ca anul trecut. Pe parcursul anilor, da, sunt puțin mai multe decât anul trecut, dar nu sunt mai multe decât în 2019 sau decât în 2018. Și dacă ne uităm pe statisticile acelea, pentru că pentru anul trecut nu avem statistici detaliate pe modificările de note, deci câte s-au dus în sus și câte în jos, dar pe 2019 și 2018 avem, vedem că tot acolo au fost lucrurile. Adică din 18.000 de lucrări sau 19.000 de lucrări modificate, undeva la 13.000 sunt pe plus. Anul ăsta 12.000 au fost pe plus. Deci, cumva, avem o problemă cu 8% dintre lucrări. Indiferent ce facem, există 8% dintre lucrări, indiferent cât sunt înscriși, pentru că anul trecut au fost 320.000 de lucrări, anul ăsta doar 254.000, deci mai puțin elevi. Automat 7,8% sunt contestate și se și modifică, pentru că e un examen foarte important, cu efecte foarte puternice. Adică dacă eu spun ai 8% șanse dacă traversezi strada Sterănești, mi se pare foarte mult. Dar dacă zici ai 8% șanse la evaluarea națională să-ți greșească nota și să recunoască după aia, dacă faci contestație, că ori mai fi și unii care n-au mai făcut. Sunt foarte mulți care nu fac, evident, restul de 90% nu fac contestație, 90% dintre lucrări nu sunt contestate. Miza e uriașă pentru evaluarea națională. Gândiți-vă că pentru un elev de 14 ani, care anul ăsta e drept a stat 9 ani în școală, pentru că e generația care a făcut și clasa pregătitoare, nota asta contează 80% în admiterea la liceu. Vorbea Luca mai devreme despre cum a dat el examen de admitere la liceu. Ok, atunci aveai un singur liceu la care te duceai. Corect. Optai pentru el, intrai sau nu. Acum ai o listă întreagă de licee la care diferența de 100, 200, 10 sutimi poate să te scoată pur și simplu din joc și să te trimită la un alt liceu pe care într-adevăr tu l-ai pus pe listă, dar l-ai pus așa ca opțiune, că acolo credeai că o să ajungi, nu credeai că o să ajungi
L-ai pus să fie, pentru că trebuie să completezi fișa aceea. Bun, e o problemă de sistem, adică recent ministrul Sorin Câmpeanu, tot la voi pe EduPedu am citit, ministrul Sorin Câmpeanu a îndemnat absolvenții care au trecut prin BAC să facă și ei contestație dacă au vreo bănuială, pentru că dânsul, deci domnul ministru, se așteaptă să existe chiar mai multe diferențe ca la evaluarea națională. Sigur, nota de la bacalaureat nu are aceeași greutate ca nota de la evaluare, dar problema pare fi aceeași. Cum se explică atitudinea asta? Să știi că e foarte important, pentru că și media de la BAC are o pondere importantă în admiterea la universitățile de stat fără taxă. Da, la unele deci universități. Miza este, da? La unele, da. Sunt mulți care pleacă în străinătate, nu are aceeași importanță. Bun, ok, sigur, ești nedreptățit oricum. Deci cum se explică mesajul ministrului Câmpeanu? Mesajul ăsta de neîncredere, practic, da? Exact. E un mesaj, domnule, când zici că ceva n-a funcționat și așa, haide să vedem ce e acolo. Normal ar trebui să ne uităm la problemă, nu la formă, la fondul ei. E, dar oricum, ministrul acum nu are niciun interes să țină de evaluarea pe care a moștenit-o. Adică genul ăsta de evaluare e clar, vrea să-l desfințeze. A anunțat acum câteva zile că vrea digitalizarea corectării, că vrea evaluare standardizată, deci toate tunurile pe actuala evaluare. Acum, e drept, există și un mare adevăr aici. Avem o evaluare care e foarte laxă. Adică nu e nimic acolo pe care să te poți baza. Dacă ai 5 note, dacă ai avea 5 profesori care ar corecta, ai avea 5 note pentru același elev, ceea ce nu-i deloc firesc și nu e un lucru care să-ți ofere ceva calitativ despre, despre performanța pe care copilul respectiv o are. Deci planul ar fi să se treacă la teste tip grilă? Nu neapărat. La item de tip obiectiv, dar nu sunt teste tip grilă, adică nu va fi totul grilă. Vor fi grilă și acum undeva la 50%, dacă nu 60%, este grilă în majoritatea examenelor de la noi, pentru că au fost introduse ușor, ușor, treptat, treptat și au ajuns la proporția asta. Dar nu neapărat grilă, pentru că sunt și temii de gen PISA, adică acolo îți dau niște situații pe care tu trebuie să le demonstrezi. Alea nu sunt grilă, dar sunt itemi de tip obiectiv. Adică nu ai decât un răspuns la care să ajungi și un calculator îl recunoaște imediat. E foarte simplu, dar trebuie să ai și tu demonstrație, doar că nu există 10.000 de demonstrații, există 2 sau 3 acceptate. Apropo de ce ziceam mai devreme de diferențele foarte mari între unele note înainte și după recorectare, am primit mai multe mesaje de la oameni care spun că e foarte probabil ca problema să fie la trecerea notelor în baza de date și că se trec pur și simplu greșit, nu că sunt corectate greșit, da? Sunt mai multe mesaje în sensul ăsta de aia. Probabil o discuție... Hai să mergem la borderul respectiv. Ce porcărie, adică n-au introdus corect. Da. De ce nu mergem să luăm hârtia, să vedem cât a fost nota și modificăm nota respectivă inițială, nu? Adică e foarte simplu, până la urmă nu există chestiunea asta. Okay, și în cele din urmă, dumneavoastră sunteți în relație cu sistemul, adică aveți mai multe informații decât noi. Se întâmplă ceva? Adică sunt oameni care sunt sancționați pentru greșelile astea? Până acum nu. A fost doar ministrul care a spus cumva așa că își dorește că acești profesori care au avut diferențe foarte mari la notare să nu mai poată corecta și ne-a mai dat o indicație, ne-a zis cumva care e cu problemă, ne-a spus cumva că inspectoratele nu au folosit profesori special formați ca să fie evaluatori, ci au folosit profesorii pe care îi aveau acolo. Deși existau profesorii, nu au apelat la ei. Cu alte cuvinte, s-au pregătit niște jucători pentru campionatul ăsta. Senzațional. Erau gata, aveau toate schemele, tot, dar n-au fost folosiți. Au fost folosiți unii care au dat și ei ceva acolo. De ce? Miza aici nu e doar cu nota elevilor. Lucrările astea costă. La evaluarea națională costă 10 lei, 10,5 lei o lucrare să o corectezi. Adică se plătește. La 12,75 se plătește. Aha, profesorul corector primește niște bani și miza nu e, ia să vedem, este de 2,5 milioane de lei pentru lucrările de la evaluare și 500.000 de lucrări, adică 6,3 milioane de lei pentru bacalaureat. Mulțumesc foarte mult, Mihai Peticilă, edupedu.ro. Problema nu e de ieri de azi. Munca trebuie plătită, n-am nimic împotrivă, dar e clar că lucrurile trebuie rezolvate. 18.000 de contestații acceptate pentru un examen de evaluare națională la 124.000 de elevi prezenți este inacceptabil.
Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.